Dintre toți oamenii aleși ai României, Arsenie Boca are un loc privilegiat, pentru că el a fost, se spune, un amestec desăvârșit de credință, geniu și clarviziune. Cei care l-au cunoscut pe monah spun că nu au plecat niciodată de la el fără să fi trăit o minune, fie că a fost vorba despre o boală vindecată sau de un răspuns pe care îl căutau de mult. La 22 de ani după moarte, la mormântul lui, ca o grădină veșnic înflorită, e mereu plin de oameni și toți spun că Arsenie Boca face minuni chiar și acum, de dincolo de viață. Rațiunea nu poate să înțeleagă niciodată miracolul. Trebuie să pună degetul în rană ca să se convingă că, într-adevăr, ăla este un miracol. Fac bine, pot să merg și normal. Sper să vinice în proporție de măcar jumate, de 5% pot să merg, să vinice boala. Sunt oameni care se uită la tine, te la trecut de pe stradă. Și de cancer o vindecat părintele, și copiii o vindecat de leucemie. O tânără în căruț a plecat pe picioarele ei. Și Mateu dintre atei ar simți că se întâmplă ceva în sufletul lui aici. Și chiar se întâmplă. Miracole, cred oamenii. E unul dintre acele locuri pline de mister în care gândurile parcă sunt auzite și dorințele împlinite, mereu. Cel puțin așa se spune de 2 decenii încoace. Și tot de atunci, mormântul părintelui Arsenie Boca de la mănăstirea Prislop din Hunedoara e bucata de pământ care atrage cei mai mulți pelerini români. Crucea care poartă numele monahului nu rămâne niciodată singură. Nu e minut din zi în care cineva să nu-i adreseze o rugă, să nu atingă, să nu aștepte o minune de la ea. Pe părintele Arsenie, cei mai mulți îl știu din cărți ca Sfântul Ardealului sau Duhovnicul Neamului. I se spunea așa pentru că era cel mai căutat sfătuitor din România, iar cei care l-au cunoscut personal sunt convinși că părintele a fost un clarvăzător, un sol al lui Dumnezeu, un fel de înger în trup de om, căci duhovnicul trăia în asceză deplină, avea daruri neobișnuite, vedea dincolo de lumea noastră, citea sufletul și viitorul. El avea cunoașterea a toate pe care nu avem noi, pe care au oamenii prin sfințenie. Ei cunosc altfel lumea. Părintele Arsenie putea să vadă toate gândurile noastre, toate intențiile noastre și tot ce eram noi în prezența lui. Pentru Aspazia Petrescu, întâlnirea cu Arsenie Boca a fost o piatră de hotar și un moment pe care l-a rememorat o jumătate de secol. La un moment dat am auzit o voce. N-am auzit ușă închizându-se, deschizându-se, pași, nu, nimic. Cu accent foarte ardelenesc, nu ce s-a întâmplat. Cum am întors capul, primul lucru pe care l-am văzut au fost ochii. Și m-am speriat, pentru că privirea părintelui nu avea fundal. Mă privea infinitul cu 2 ochi albaștri de om. M-am speriat atât de tare încât era să cad pe spate. Și a spus: de ce te-ai speriat? Nu așa ai vrut să mă cunoști? Pe vremea aceea, Arsenie Boca era stareț la mănăstirea Sâmbăta de Sus din Brașov, iar ea, studenta lui Lucian Blaga. Auzise de monah că îl caută puhoi de lume, dar multă vreme n-a avut curaj să meargă la el. Apoi, într-o zi, a simțit că trebuie să se spovedească și s-a dus să-l vadă, iar monahul i-a vorbit de parcă ar fi știut ce o așteaptă. El m-a pregătit pentru închisoare, dar eu nu mi-am dat seama. 2 luni mai târziu, Aspazia Petrescu avea să fie aruncată în închisoare, pe motiv că simpatizează cu legionarii. Abia atunci a înțeles că, în toate întâlnirile pe care le-au avut, monahul încerca să o învețe să supraviețuiască în pușcărie. Sfinte Arsenie, roagă-te pentru noi păcătoși, acum, în ora morții și în vecii vecilor. Amin. Părintele i-a arătat, spune ea, drumul spre credință, dovedindu-i la modul concret că minunile sunt posibile. În celula ei își regăsea forța, amintindu-și cum l-a văzut pe Arsenie Boca într-o noapte furtunoasă, ținând vie flacăra unei lumânări. La vijelia aia, flăcările lumânării se învolburau în toate felurile. Vedeai cum se subțiază, se ridică flacăra în sus și cade pe lumânare.
Și lumânarea luminează mai departe, merge în dreapta, în stânga, se învârte în tot felul de învârtele așa și lumânarea nu se stinge. Sau când la slujbele din biserică, părintele făcea gesturi uluitoare. Erau lucruri așa care pentru dânsul erau firești, pentru noi sfidau legile fizice. S-a stins lumânarea și s-a dus la altă lumânare care a luat lumina pe deget și a pus-o pe lumânare. Vocea lui vibra de lumină și de dragoste, nu pot să vă spun cum era. Câțiva ani mai târziu avea să intre și el la închisoare. Regimul din 48 aflase că îi hrănea pe luptătorii anticomuniști din Făgăraș și se temea ca nu cumva din pilda lui să se nască un fenomen de masă. Arsenie Boca era deja extrem de popular și un cuvânt de-al lui putea schimba destine. Dar l-au închis degeaba. Legendele despre ce făcea în închisoare reușeau cumva să ajungă la credincioși și să-i țină amintirea vie. În momentul când el intra în canonul lui de rugăciune, săreau zăvoarele de pe ușă. Au pus pe cineva în celulă și l-a întrebat părinte de ce sar zăvoarele când începeți să vă rugați. Și părintele a spus: un om care se roagă cu adevărat este un om liber. Alții spun că putea să străbată distanțe imense într-o clipă. De la închisoare, de la canal, cum a plecat la mormântarea mamei părintelui? La Vața de Sus, la Hunedoara. Cum a fost părintele atâtea sute de kilometri în 2 ore duși întors, că nu poți să te duci nici cu avionul? Sau că putea să vindece doar prin puterea unei rugăciuni. Pe ea, povestește tanti Vasilica, părintele Arsenie a salvat-o de la moarte după un infarct, în urma căruia doctorii mai dădeau doar câteva ore de trăit. În memoria mea, așa am zis, 3 ore jumătate, Părinte Arsenie ajută-mă, Părinte Arsenie ajută-mă. După 3 ore jumătate am simțit pe fața mea, în realitate, o mână. Mi-a făcut așa mâna aia pe față. Mângâierea aceea a readus-o la viață. Pe moment a crezut că a fost mâna medicului, dar când s-a uitat în jurul ei, nimeni. Nu mulțumim mie, zice doctorul. Mulțumește-i celui de sus, mi-a arătat cu degetul, că dumneata ai avut o mână protectoare acolo. Acum, tanti Vasilica și ia rugăciunea ca pe un medicament. Când începe să mă ia să fac infarctul, eu imediat știu că e infarctul și nu fac nimic decât mă rog la părintele. Vasilica Niculescu l-a cunoscut pe Arsenie Boca în anii 70 la biserica de la Drăgănescu, acolo unde ea săpa gropile în cimitir, iar el fusese exilat după închisoare de comuniști ca nu cumva să le facă probleme. Le era, se pare, teamă chiar și de ochii lui cu putere hipnotică. Dacă să uitam ochii dumitale, nu mai știai nici cum te cheamă. Oica lui părintele Arsenie, mă uit de atât de o viață întreagă, de atunci încoa n-am mai văzut la niciun om. Părintele să uita în ochii mata, dar mata nu puteai să rezici mult să te uiți în ochii lui părintele, că te trecea lăcrămii. Cu acei ochi, spune tanti Vasilica, vedea departe, departe, acolo unde niciun om obișnuit nu putea să ajungă. Părintele lucra cu ușile închise, că era urmărit de securitate în perioada aia. Ne striga pe nume. Veniți încoa, vedeți că de 20 de minute a plecat securitatea din București înspre Drăgănescu. Fiți atente ce vorbiți, ce răspundeți la întrebări. Nu știu de unde știa, că era înăuntru în biserică și cu ușile închise. Dar el, spun oamenii, știa tot, chiar și ce nu vroiai să-i spui. A pus mâna pe umăr și a zis: stai puțin că eu mai am să spun ceva. Să-mi promiți că nu o să-l mai drăcui bărbat. Și atunci am simțit că îmi merge ceva pe spate, așa ca un șarpe rece, și am tăcut, n-am zis nimic, dar nici nu mi-am luat angajamentul să zic: nu-l mai drăcui părinte. Dânsul era un mare vizionar, deci dânsul știa tot. Cum așa? Cum așa? Pentru că avea o putere extraordinară, de clar văzător. Toți care se duceau și îl căutau, le spunea exact că erau țărani care aveau procese de moștenire, de nu știu toștia. Păi tu ți-ai omărit copilul, tu ai făcut nu știu ce. Deci toate păcatele, tot ce greșiseră în viață, părintele le spunea. Aurelia Mihailovici l-a găsit pe părintele Arsenie tot la Drăgănescu. Ea era pe atunci tânăr cercetător și vroia să plece la studii în Germania, dar n-avea curaj. Ajunsă în biserică, spune ea, nici n-a apucat să deschidă gura, că părintele i-a spus direct. Drum bun! Nu confunda aceste haruri cu paranormalul. El era un om normal. În cazul sfinților, nu se poate vorbi de paranormal, ci de normalul normalului venit de sus.
Da? Deci de harul lui Dumnezeu. În urma lui Arsenie Boca, la biserica din Drăgănescu a rămas o pictură supranumită Capela Sixtină a Ortodoxiei, despre care se spune că are picturi profetice. Printre chipurile de sfinți pe care părintele spunea că le vede aievea în timp ce picta, se zăresc scene din zilele noastre, care vorbesc despre evoluție, navete spațiale, obiceiuri moderne și chiar evenimente care încă nu se întâmplaseră la vremea la care au fost zugrăvite. Se disting și două clădiri gemene de aceeași înălțime. Se poate face o asociere cu evenimentele care au avut loc în zilele noastre. Această parte a icoanei ar putea avea un caracter profetic. Sunt acolo explozii, nori de fum, de praf, soarele întunecat. Poate că a combinat sau a asociat cele două teme, în primul rând tema învierii cu tema apocalipsei, ca să arate importanța credinței în înviere. Inscripțiile care însoțesc picturile dojenesc omul modern pentru păcatul mândriei și al superficialității care îl îndepărtează de Dumnezeu. M-am însurat, mi-am cumpărat 5 milioane de cai putere, mi-am rotunjit țarina. Pot să mă bucur de întregul pământ, pot călători oriunde, pot cumpăra terenuri în orice țară a pământului, pot comunica prin telefonie oriunde în lumea aceasta, deci stăpânesc întreaga lume. Ca o locuință pe altă planetă, îngerul conchide și spune: ce-ai câștigat dobândind lumea toată, dar ți-ai pierdut sufletul. Când l-a cunoscut pe Arsenie Boca, părintele Lucian era foarte tânăr și nu știa că va lua calea preoției. Monahul i-a spus însă și ce destin va avea și cu cine se va căsători. Și mai mult decât atât. A știut momentul când va părăsi lumea aceasta pământească și spun aceasta pentru că data de 28 noiembrie este inscripționată, să spunem, pe peretele de miază zi al Sfântului Altar. Arsenie Boca a murit într-adevăr pe 28 noiembrie 1989. La capacitatea de clarvăzător ar fi ajuns monahul prin asceză pe muntele Athos și mai târziu la Sâmbăta de Sus, unde avea o chilie săpată în stâncă în care se închidea și vorbea cu sfinții. Episcopul românilor din Serbia spune că părintele ajunsese să afle secretele pământului și ale cerului vorbind cu pietrele și că i-a transmis și lui această înțelepciune ascunsă. Îmi spunea odată la prislop să stai de vorbă cu pietrele, să descoperim sensurile și rațiunile divine din creație, din toate elementele creației, din toate făpturile, din flori, din pom, din păsări, din animale. Preasfințitul Daniel a fost și el martor la câteva dintre prorocirile părintelui. O recunoaște deschis. Sfinții nu vorbesc niciodată la întâmplare. L-am auzit vorbind, de exemplu, despre destinul Europei, spunându-mi: până la urmă, toți vor fi una. Și iată că s-a împlinit. Mi-a zis, de exemplu, în anii 80, fiind preot la Prislop și Sfinția sa venind de acolo: ia țara foc din Prislop și iată că ia. Într-adevăr, se spune că Prislop a devenit centrul spiritual al credincioșilor din România. Că e sărbătoare sau nu, curtea mănăstirii la care Arsenie Boca a fost stareț e mereu plină. E un loc viu, care parcă arde de credință și speranță, în care fiecare vine să-L caute pe Dumnezeu, să-și mântuie sufletul și mai ales să-i vorbească lui Arsenie Boca. A spus să nu plângeți când voi pleca dintre voi, fiindcă de acolo vă voi putea ajuta mai mult. Arsenie Boca nu a fost canonizat încă, dar credincioșilor nu le pasă. Îl cinstesc ca pe un sfânt. Și sunt convinși că de dincolo de mormânt, părintele îi ajută, îi vindecă și într-o zi le va împlini miracolul vieții lor, exact cum a promis. Din dragoste pentru el, i-au transformat mormântul într-o adevărată grădină care nu se ofilește niciodată și fiecare floare înseamnă mulțumesc. Ore întregi rabdă la coadă pelerinii pentru o fericire de câteva secunde, cât să atingă și să sărute crucea părintelui. Mii de guri, mii de mâini, mii de speranțe, o singură cruce. Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Sunt tineri, bătrâni, copii, bolnavi, șomeri sau simpli credincioși. Nu-și dau coate, nu se înghesuie, nici măcar nu-și vorbesc. Stau muți, smeriți, concentrați, doar ei și rugăciunea. Și mulți spun că simt că părintele îi ascultă, le răspunde, îi tămăduiește.
Pentru Meda, părintele Arsenie a făcut un miracol, salvându-i mama de cancer. Pentru o minte logică, întâmplarea este atât de halucinantă, încât Meda preferă să nu-și arate fața, de teamă să nu fie luată în râs. Am fost la domnul doctor în birou și mi-a zis 99% e cancer, 0,9, adică n-am vrut să-mi zic că așa a răsat 0, ceva la sută și a zis doar atât. Și atunci m-am gândit, Doamne, în 0, ceva la sută poți să faci Tu. Și mama cum e acum? E foarte bine. Mărturisesc că e o minune. O minune pentru care ea n-a găsit până acum o explicație rațională. Științific niciodată nu cred că o să putem să ajungem așa, nu putem dovedi matematică Dumnezeu există sau nu există. E foarte greu să îl simți cu inima. Și cumva prin părintele Arsenie parcă ajungem cel mai aproape la Dumnezeu. Prima dată a venit la mormântul părintelui în tinerețe. Se simțea mult prea împovărată de păcate și a vrut să-și simtă sufletul mai liber. Acum este femeie matură și continuă să vină aproape în fiecare an. Întâlnirea cu părintele îi aduce liniște și echilibru. Când au fost 20 de ani de la trecerea la Domnul, la părintele, au fost oameni peste oameni, s-au mers pe jos 15 kilometri. Am fost și eu și 40.000 de alți oameni. Laurențiu, în schimb, e astăzi la mormânt pentru prima oară. A venit din pură curiozitate. Am înțeles că este un loc special și un loc în care dorințele devin realitate. Soția sa a mai fost, s-a rugat, i s-a împlinit și acum a revenit doar să-i mulțumească părintelui Arsenie. Și mie mi s-a îndeplinit și mi-am dorit o viață de familie, o viață liniștită. După 4 luni, aproape 5 luni, am cunoscut pe soțul meu, după ce am fost aici. Au doar 27 de ani, dar gândesc ca niște înțelepți. Se roagă, cred sincer și îi mulțumesc părintelui că le-a dat o familie. Soții Filimon sunt octogenari și fac același lucru, dar în felul lor. Astăzi au venit să-i ceară părintelui să le vindece inima. Cum a fost? Vai! M-ați emoționat. Am simțit așa ceva, o emoție așa. Eu așa am citit că face minuni. Se roagă în fiecare zi, se scoală dimineața la ora 3 și până la 5-6 se roagă. Are probleme cu inima. Cristian n-are probleme de sănătate. El a venit doar să se roage pentru alții. Ar putea să o facă de acasă, în loc să bată drumul de la București până la Hunedoara, dar nu vrea. Dacă ai posibilitatea de a ajunge la el, la mormântul lui, rugăciunea ta capătă o putere și mai mare. Și într-adevăr, povestesc credincioșii, părintele Arsenie pare să fie peste tot, deși el nu mai e de 22 de ani. Este peste tot unde este chemat, rugat, invocat, așteptat, dorit. Este și cu noi aici. Părintele de dincolo de latura mormântului îi iubește și ne iubește pe toți și se roagă pentru toți și e milă pentru toți. Nu sunt multe neamuri astăzi în lume și în Europa care să aibă personalități de talia părintelui Arsenie. Pentru că, dincolo de vindecări și de darul profeției, de legende și de mărturii, Arsenie Boca pare să ne fi lăsat o moștenire mult mai importantă. Credința adevărată, căutarea lui Dumnezeu și speranța că miracolul este totuși posibil. Slujbele lui, pildele, forța cu care atrăgea pe oameni spre biserică, nu s-au stins nici la 2 decenii după moarte și, într-un fel inexplicabil, el reușește și astăzi să fie la fel de viu ca atunci când era încă în viață. Atât de viu încât, dintre toate personalitățile României care nu au fost canonizate, el este cel mai popular, mai căutat și mai iubit. Spiritul lui, spun oamenii, dă ocol prislopului și cumva reușește să învețe pe cei care ajung până la mormânt să trăiască bucuria învierii în fiecare zi.